Bună ziua la toți! Iată, vreau să fac o mică secvență și să arăt cum trăiesc nemții la țară. Uitați-vă, oameni buni, fiecare casă are panouri solare. Dar ce e interesant, că nimeni, măi, n-au garduri cât de 2-3 metri și cu porți ca să nu se vadă nimică. Uitați-vă, vecinii aici. Uitați-vă. În deal acolo avem via. Pe colinile astea de aici. Se aude și clopotul de la biserică. Este o zonă unde sunt și copaci fructiferi. Am văzut livadă de cireș. Vie, văd că în zare încolo. Dar lumea nu stă să încuie ușa, nu stă să teamă că să intre în o gradă cineva. Este cu totul altă mentalitate și alte gânduri.